Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea. Pentru tine avem diavolul, dar la baza pachetului 9 de spade, 10 de spade, 8 de spade. E ca o obsesie aici, da? E ca și cum cineva nu poate să renunțe la o adicție, la o plăcere, la o relație toxică. Poate să fie și ceva legat de sfera financiară, dar poate să fie și un moment în care cineva simte efectiv că pierde controlul într-o situație. Poate să fie și un moment în care, uite, te lupți cu niște umbre, te lupți cu ceva ciudat. Poate să fie și un moment în care lucrurile ies la lumină în viața ta și atunci e nevoie să te confrunți cu ceea ce ți se arată. Hai să vedem în plan personal. Avem Regina de Cupe, o legătură cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Te văd într-o perioadă în care ai liniște sau cel puțin faci tot posibilul pentru a-ți găsi liniștea. Ești cu o intuiție foarte mare în acest moment, cu foarte multă creativitate. Pentru unii mai simt aici că sunteți într-un moment în care pur și simplu simțiți nevoia să luați odihnă, să luați concediu, să vă relaxați, să vă liniștiți. Dar apoi avem 5 de bâte, uite, o ceartă, o luptă, poate să fie o gelozie a cuiva, poate să fie și o ceartă la care asistați sau poate chiar discutăm pur și simplu despre cineva care are niște probleme dintr-un anumit punct de vedere și persoana aceasta poate să vină către tine. Vreau să văd totuși despre ce este vorba. În primul rând, Regina de Cupe. 6 de bâte, 3 de spade. O victorie pierdută sau poate să fie un moment în care pur și simplu pe de o parte te bucuri de ceva, pe de altă parte văd o inimă frântă. E ca și cum ceva ți s-a arătat, ceva ai văzut. Și e important acest lucru. Hai să vedem 5 de bâte ce spune. Avem asul de monede. Asul de monede, 3 de monede, nebunul. O legătură, uite, cu zodia vărsător avem aici. Și avem magicianul. Deci poate în curând, uite, cineva care vrea să-ți aducă ceva. Cineva care vrea să-ți ofere un anumit lucru. În curând văd aici pentru unii și o nouă persoană care luptă cumva pentru relație, luptă cumva pentru tine. Ce mi se mai pare interesant e faptul că te afli într-o situație în care pot apărea, uite, niște neînțelegeri, fie legate de bani, fie legate de un cadou, un pachet, un loc nou, ceva nou. Poate să fie și cineva care vine către tine cu o dovadă, cu ceva. Uite, avem un cavaler de cupe. Deci o persoană foarte încrezătoare aici care își dorește să se apropie de tine. Doar că e posibil să fie vorba despre o persoană mai agitată din fire. Și uite, avem așa 10 de monede, marea preoteasă. O persoană care evită să-ți spună ceva, fie în legătură cu un grup de prieteni, fie în legătură cu familia. Mai poate să fie aici pentru unii și o persoană mai misterioasă, mai secretoasă. Asul de cupe. O bucurie. O veste bună. O veste de pace. Dar pentru unii simt eu că are legătură și cu o nouă persoană. Parcă e cineva care regretă un anumit lucru. Avem aici valetul de monede pentru tine. Ești într-un moment în care acționezi într-un mod nou din punct de vedere financiar. Unii poate studiați ceva, învățați ceva, lucrați la ceva nou.
Tot această carte poate să reprezinte și un moment în care, uite, măsori ceva. Deci, parcă e un moment în care îți calculezi lucrurile foarte bine. Apoi avem 7 de spade, deci un dușman, un hoț, un inamic, cineva care evită, cineva care nu-și asumă o anumită greșeală. Poate să fie și cineva care te duce cu vorba, pentru că poate să fie o persoană care știe foarte bine să negocieze, este o persoană care știe foarte bine să fie diplomată. Hai să vedem despre ce este vorba. În primul rând cu pajul de monede. Patru de cupe, 8 de bâte. Persoana aici care, nu știu, e obosită, plictisită. Poate să fie și un moment în care zici, băi, am obosit, m-am plictisit, nu mai pot în legătură cu o situație. Apoi avem aici cavalerul de bâte. Deci e o persoană aici care se aruncă așa cu capul înainte. Este o persoană curajoasă, este o persoană sigură pe ea. Hai să vedem. 2 de spade mai avem. Deci ceva ce nu place, ceva ce nu convine cu doiul ăsta de spade. Poate să însemne și faptul că e ca și cum cineva propune ceva, primește o veste, doar că e profund transformatoare. Apoi avem așa, lumea și justiția, o legătură cu zodia balanță. Văd clar aici un moment eliberator. Poate să fie și un moment în care crești, înflorești, poate să fie vorba și despre un moment în care te înalți, da? Dar e ca și cum rezolvi ceva. Eu asta văd. Hai să vedem surpriza. Surpriza e valetul de cupe și spânzuratul, o legătură cu zodia pești, mai văd aici. Surpriza are legătură cu un blocaj, poate o suferință a unei persoane. Este un personaj aici sensibil, cu sufletul deschis. Poate să fie și o invitație pe care cineva ți-o face. Surpriza, de asemenea, poate avea legătură și cu un proiect creativ. Hai să vedem ce e cu valetul ăsta de cupe. Simt eu că e vorba de un copil sau de o persoană mai tânără. Uite, avem 7 de monede, 6 de spade. Deci e o veste bună legată de bani, legată de o așteptare, legată de sfera materială la modul general. E ceva ce te face să te bucuri ca un copil, mai simt eu să transmit. Și spânzuratul a venit clarificat cu 5 de bâte. Deci poate e și un oarecare blocaj pe care e nevoie să-l depășești cu 500 de bâte. Mai vreau o carte. Asul de spade. Poate să fie și un moment în care vezi altfel o luptă, vezi altfel ceva anume. Uite, avem marele preot Faetonul, o legătură cu zodia Rac, zodia Taur. Interesant. Ce mai văd aici? Poate să fie vorba despre o rezolvare. E o rezolvare care apare ca prin magie, pur și simplu. Regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Poate are legătură, uite, și cu împăcare pentru unii sau are legătură cu o persoană extrem de sensibilă. Nouă de bâte puterea, o legătură cu zodia Leu. Deci poate să fie și o luptă sau ceva ce vrei să-ți asumi, dar care presupune multă luptă, din ce văd aici. Hai să vedem ce zice și tarotul ăsta cu surpriza. Surpriza, uite, are legătură cu o întâlnire cu niște prieteni, da? Sau un prieten care te invită undeva. Și ce mai văd aici avem așa, o invitație la drum sau faci un drum undeva și rezolvi un anumit lucru.
Mai vreau o carte. Avem casă sau cameră. Cineva care te invită undeva anume. Uite, parcă e o persoană care te ajută să te vindeci sau o persoană care îți cere ajutor în acest sens. Hai să vedem ce zice oracolul. Poate să fie, așa cum am zis, și o problemă pe care cineva o are, poate să fie o persoană mai tânără. Și apoi avem dragonul zburător, da? Tu aduci lumină în această lume. Și apoi avem copacul vieții, adevărata înțelepciune și alegeri potrivite în viață. Deci este despre a face o alegere importantă pentru sufletul tău. Despre asta e vorba. Ți se spune să respecti tot ceea ce ai în jurul tău. Dar uite, avem aici așa, vindecarea minții, trupului și spiritului. Eu cred că are legătură aici, repet, cu faptul că cineva are nevoie de vindecare sau poate să fie vorba, așa cum am zis, de o persoană mai tânără care are niște probleme aici. În special aș merge eu probleme de suflet sau probleme medicale. Hai să vedem ce zice și acest oracol în legătură cu surpriza. Din nou a ieșit acest dragon zburător. Este ceva care iese la lumină, schimbare, vindecare. Deci e clar aici că ceva se află, cineva pățește ceva și avem o discuție cu o prietenă, da? Un timp în care vorbești cu oamenii din jur, a fi singur, a trăi momentul, a te distra. Și poate cineva care are niște probleme într-un astfel de moment sau poate să însemne, știu eu, și un moment în care începi să iei ceva de la zero, să te bucuri din nou de viață. Și avem seducție. Pentru unii poate să fie și cu dragoste. Avem totuși o persoană care spune că nu astăzi, da? A evita o conversație, o persoană, cineva care încă e furios sau furioasă. Și e un moment în care, uite, ți se arată să te concentrezi pe tine, pe sufletul tău. Și avem pasiune, chimie. Interesant. Mai vreau o carte. Și avem abundență. Abundență, păstrează-ți o minte pozitivă, manifestă ceea ce vrei și avem suflet pereche, parteneriat, contract de suflet. Eu cred că are legătură aici și cu a vedea într-un mod diferit ideea de dragoste, ideea de iubire. Poate să fie și o situație care tot se repetă pentru unii. Dar eu văd clar aici un sacrificiu a cuiva. Uite, a venit vulpea, da? Vulpea și cartea. Deci o persoană care e vicleană, parcă e cineva care greșește, dar nu recunoaște. Cineva care își urmărește interesul. Și avem așa, copacul, drumurile și vestea bună. Poate să fie, uite, și o persoană care e indecisă. Poate să fie și cineva care e la răscruce de drumuri. Dar surpriza, să știți că pentru unii, uite, avem inelul și sicriul. Deci are legătură, știu eu, cu finalizarea unui proiect, finalizarea unui contract, finalizarea unei relații, finalizarea unei prietenii. Uite, pentru că aici sunt niște probleme foarte mari. Ia uite, deci cineva e ca și cum e pedepsit pentru ceva ce a făcut, aoleu.
Da, e o energie mai dură, să știți, de care veți afla. Și poate să fie o persoană aici care, nu știu, vine către voi agitată, disperată. Dar, uite, e ceva legat și de o zi mare, o zi sfântă, un bărbat. Na, hai să vedem acum ce spune oracolul meu. Că totuși eu așa simt că e vorba de un sacrificiu a cuiva, de o problemă a unei persoane. Avem așa, comunicare, dualitate, zodia Gemeni, planeta Venus, iubire, zodia Taur, zodia Balanță. Deci este despre o discuție pe care o ai legată de dragoste. Avem ziua de luni, un noroc mare, luna februarie, care din nou este vorba despre luna iubirii, cifra 2, zodia Vărsător, zodia Pești, o bucurie de departe. Acolo, cunoștințe noi, pentru tine o împlinire, proces și judecată, zodia Balanță. Pentru unii, da, poate să vină și o veste extraordinar de bună, dar care cumva vă va determina să vedeți altfel realitate și că și cum vestea asta vă surprinde, dar vă și maturizează în același timp, vă oferă și putere în același timp. Vreau să văd ce părere are oracolul meu sau tarotul meu, cum vreți voi să spuneți. O boală surpriză, deci o boală surpriză, o problemă surpriză pe care cineva o are. E ceva brusc aici care se petrece. Și avem o femeie matură, da, și bucurie mare. Sau, pentru unii, uite, dacă v-ați pierdut speranța, dacă aici, nu știu, era ceva care nu vă plăcea, nu vă convenea, uite, acum lucrurile se pot rezolva. Și avem totuși lacrimi și bărbat în vârstă. Na. Deci putem să discutăm, pentru cei mai mulți dintre voi, despre o persoană înlăcrimată, nu știu, doi oameni care au o problemă. Dar e o problemă mare. Și avem totuși o invitație cu dragoste sinceră, cu drum lung, dar și cu ceartă. O veste onorabilă, noroc și întâlnire. E ca și cum ai o întâlnire fără să vrei aici cu cineva. Și mai avem așa, realizarea dorințelor cu veste bună. Da, eu așa cred că unii dintre voi e ca și cum auziți de un conflict, de o ceartă, ceva aici se întâmplă, doar că e ca și cum la voi ajunge doar vestea finală. E și o rezolvare, așa cum am zis. Din nou mi-apare, uite, probleme de sănătate, da? O persoană care a pierdut ceva sau o persoană care are o boală cronică sau cineva care are o problemă de suflet foarte mare, foarte veche. Și este și un om mai ciudos din fire, da? E mai invidios omul ăsta. Și uite, are o speranță persoana asta. Are o speranță, dar nu știu ce o să fie. Na, aici să știți că lucrurile sunt încurcate, da? E ca și cum asistați la o problemă dintre două persoane, două, trei persoane, parcă e un cuplu și încă un bărbat și de la cearta asta, știu eu, lucrurile se schimbă. Și avem o bucurie neașteptată și dorință. Parcă e cineva, știu eu, care vine cu coada între picioare, da, către tine.
Și avem minciuni, ceartă. Parcă cineva e prins aici, da? E pedepsit. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.